Vaccinul produs de Institutul Cantacuzino se adresează copiilor cu vârste cuprinse între 6 și 16 ani. Pentru ca dozele să fie trimise către direcțiile de sănătate publică din țară, mai e nevoie doar de acceptul Agenției Naționale a Medicamentului. Potrivit unui comunicat de presă al Ministerului Sănătății, vaccinarea ar putea începe din februarie. Este posibil ca din luna februarie să înceapă vaccinarea copiilor cu vârste între 6 și 16 ani împotriva virusului gripei H1N1 și în momentul de față se efectuează toate testele specifice, urmând ca vaccinul să fie supus aprobării Agenției Naționale a Medicamentului. La fel ca și în cazul adulților, injecția se va face doar după ce părinții își vor da acordul. Nu s-a stabilit încă dacă e de ajuns un răspuns verbal sau va fi nevoie de unul înscris. Pentru vaccinare s-a stabilit că este nevoie de acordul părinților și această campanie de imunizare va fi derulată în colaborare cu Ministerul Educației. Vaccinarea adulților continuă. Direcția de Sănătate Publică a mai solicitat săptămâna trecută 20.000 de doze, iar acestea urmează să ajungă în cabinetele medicilor de familie. Cadrele medicale care fac injecții atrag atenția ieșenilor care se hotărăsc să se imunizeze, că trebuie să ia paracetamol dacă apare acții adverse precum dureri de cap sau febră. Dacă apar și probleme de respirație, pacientul trebuie să meargă neapărat la spital. Medicii specialiști mai spun că bolnavii cronici trebuie să se vaccineze doar după ce se consultă și cu medicii lor.